Astăzi o să facem o bază militară. Astăzi o să facem baza militară, doar că baza militară albă. Ei bine, ați auzit? Ei bine, ați auzit. Baza militară albă. Și loc de ceva oameni sau exemplu să pun animale. Pot să fac un perete aici. Un perete aici, da? Uite așa, drept. Aici o să... Hai două linii. O să fac o ușă. Aici. Să fac o ușă. Bun. Am pus o ușă aici. Și acum hai să construim baza. Dar am pregătit eu aici ceva. Am pregătit deja baza militară. Înainte am făcut-o. Am făcut-o înainte și când o să terminăm această bază, după aia o să vă arăt ce am pe lumea mea de Minecraft. Normal, că vă arăt și ce am construit pe lumea mea de Minecraft. Sau că nu prea reușesc aici. Sau că eu nu prea reușesc. Aici cu construitul. Ia cum face asta. Ok. Stai, unde am pus ușă? Stai, unde am pus ușă? Unde am pus ușă? Ușă. Ok. Hai să pregătim un geamuri. Bun. După niște geamuri. Aici am pus-o. De exemplu, acum mă joc Minecraft pe telefon și filmez și de pe telefon. Na. Asta e viața de YouTuber. YouTuberul trebuie să facă video-uri, să adune abonați, să facă like-uri, să facă subscribe, toate chestiile astea. De exemplu, ca să fii YouTuber nu e așa ușor. Și nici pentru mine nu e așa ușor să fii YouTuber. Ei bine, nu știu de ce nu mai vorbesc cu ei, dar nu contează asta. Acum avem puțin și terminăm și de sport. Gata, am terminat cu sticla. Nu, am terminat sus. Am terminat sus. Și sus trebuie să fac alb. De exemplu, eu n-am mai filmat un episod de mult, dar știu că n-am mai filmat de mult un episod. Și na. Habar n-am de ce n-am mai filmat un episod, dar nu știu de ce n-am mai filmat de multe episoade, adică video și nu, habar n-am. Probabil că nu știu ceva am putut să... Cred că asta vă întrebați voi. Dar de fapt am avut puțină treabă. În zilele alea.
Și dacă ați văzut și dacă nu ați văzut videourile alea cum alea mici, cum să le vedeți neapărat, că dacă nu le vedeți, nu o să știți cum o să arăt. Deci intrați pe canalul meu de YouTube și vedeți-le. Sunt alea cu mine, cu buza aia verde. Căutați-le și intrați pe canalul de YouTube și uitați-le. Alea cu mine. Care mă arătăm pe mine. Număr până la 10. Dacă n-ați dat like la 10, dacă n-ați dat like încă, să dați și acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sper că ați dat pe butonașul de like și acum o să punem animale aici. Stai să iau o de animale. O le așa, nu câteodată. De exemplu, de ăsta. Cămilă. Asta e lamă, nu cămilă. Asta e cămila. Delfin. Nu știu eu de delfin. Asta e de delfin. Eu trebuie să mă văd delfin. Trebuie să fie doar unul. Dacă vă întrebați ce s-aude așa, dacă vă întrebați de ce s-aude, am ceva afară care e foarte mare și are culoare albă și are ceva roșu pe cap. Cum că asta am terminat. Acum Cămila. Ok. Și cu asta am terminat. Și cu asta am terminat. Nu, la el că s-a așezat. Nu, la ei că deja s-a așezat. Acum o să facem podeaua. Și acum o să facem podeaua. Și o să fie un pic complicat pentru că sunt animalele astea aici și mă încurcă. Deoarece așa sunt ele. Se te încurce când faci o construcție bună, adică iută, deja vine și Cămila aici să mă încurce. Sau, de exemplu, eu fac repte. De ce m-am pus pe Cămilă să o călăresc? Ei, poți să pleci de aici pe de-asta furisit. Poți să pleci de aici furisitule de delfin. Furisitul de delfin. Dar nu mai călări calul. Dar nu mai călări Cămila. De ce călăresc Cămila în continuare? Du-te mă de aici. Eu nu stau pentru oricine aici. Ca să vă duceți voi în altă parte. Ies, pleacă de acolo. În sfârșit pleci tu în partea aia. Că m-ai nebunit. În sfârșit pleacă și asta în partea aia la altă. În sfârșit nu mai e nimeni aici unde am treabă eu. Nu, vine înapoi. Da, acolo, da? Nu vine înapoi.
Nu veni înapoi, că am treabă. Nu veni înapoi. Unde am treabă? Ce te uiți așa, mă? Ce te uiți? Azi, bă, că mă încurcați. Trebuie să pleacă ăștia. Trebuie să plece ăștia. Eu nu vreau să dau de asta. Dă-i. Dă-te-vă de aici. Dă-te de aici la Camilo. O să pleci de aici, omul meu. Hai că a plecat. Hai că au plecat. Au plecat într-un final. Dă-te de acolo. Dă-te, mă, puțin. Dă-te de aici, omule. O să dă ăsta. Poți să te dai puțin. Du-te, mă, de aici. Am încurc pe toți. A murit delfinul. Nu? Normal că a murit. Că n-are apă. Dă-te de aici, poți să te dai de acolo. Și cum o să spunem aici tot fel de ciudățenii. Nu găsesc. Spawnez aici. Uite de asta. Poți face. Dă-te puține ca să spawnez pe ăștia. Stai să ies de aici. Să-mi las asta. Ok, am nevoie de un ăla care să scrie pe el. Un ăla care scrie pe el. Dar nu știu cum se cheamă. Probabil că pe aici pentru asta. Dar nu știu unde este. Uite aici. Nu știu. Este albastru. Nu. Stai. Stai, băi! Bă, dă un bloc. Unde stai? Stai. Ok. Bun, am scris cu A, M, R, E, A, L, U, I, L. Am scris camera lui Tudor.
Da, a scris camera lui Tudor. Și știi cine e Tudor? Tudor sunt eu. Eu sunt Tudor. Adică pe mine mă cheamă Tudor. Eu care filmez acum. Și da, chiar filmez acum. Dar voi știți că mai sunt 8 zile pe la vacanță? Da, chiar mai sunt 8 zile pe la vacanță. Pe la vacanța mare, cea mare, care se cheamă vacanță de vară. Da, chiar mai sunt 8 zile pe la vacanță de vară. 8 zile, da? Zile, hai că am spart și ăla. Acum trebuie să scriu din nou. Hai să fac aici albastru. Acum am foarte mult până acolo. Până ajung acolo. Nu, frate. Că pe aici era. Da, aici. O să scriem din nou. Că A, M, R, A, L, U, I. Gata. Am scris camera lui Tudor. Hai, mă. Și așa arătă baza mea militară cu animale și tot felul de chestii. Acum hai să vă arăt harta mea, că parcă am zis că vă arăt harta mea. Bun. Începem cu primul lucru pe care nu am făcut. Stai că nu-l găsesc. Vedeți că am? Nu. Primul lucru pe care l-am construit este casa vulpilor. Aici este casa vulpilor. Și hai să vă o prezint. De uitați. Ia uitați, vulpițe. Și aici e aglomerat. Aici am făcut niște case, una sus și una aici. Și aici unde sunt paturile astea portocalii, vedeți în ce pat aici, da? Uitați, e plin de vulpi, nu mai încape nicio vulpe aici. Și aici sus, cum să vă arăt aici sus, de uitați. Uitați-vă și voi ce e aici. E locul zăpadei, e locul în care e zăpadă și aici am făcut și o scară.
Bun. Este primul lucru. Aici e cuptoare. Aici e patinoar. Aici e trambulină, ochelari. O casă aici e o casă dubioasă, misterioasă. Dacă intri în portal de Nether, 6-7. Cămile pe lângă cămile. Piramidă din diamante. Piramida lui Tutankamon. De ăsta. O focă, da. Un loc în care mor zombii. Stand de pepeni. Pe ăsta, parcur. Aici un parcur. Aici o provocare. Copac roz. Un ceas. Aici e ceva, nu știu. Aici nu știu ce am construit. Aici tot 6-7. Aici e tot 6-7. Bun. Aici e baza asta militară pe care am construit-o astăzi. Cred că am spus ceva aici. Asta e baza militară care am construit-o. În care am construit-o amândoi. Eu și cu tine. Eu și cu tu. Eu și cu tine. Adică eu și cu tine. Știi? Am făcut baza asta. Astăzi am făcut-o. Și nu ăsta vi l-am arătat, da? Și nu știu ce am făcut aici. Nu știu ce am făcut. Și cam atât a fost. Nu mai văd nimic aici. Da, cam atât a fost. Nu atât a fost. Am mutat de parcurul ăsta. Aici este un parcur în care n-ai voie să atingi culoarea galbenă. Și hai să facem și aici ceva, dar nu cred că o mai facem nimic. Și uite, a ieșit foarte bine parcurul ăsta. Eu l-am făcut. De genul. Și gata. Asta a fost pe lumea mea. Dați like și subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!